Un europarlamentar maghiar a făcut un scandal monstru într-un tribunal din România. Cristina Morvai îi ia la rost pe angajații tribunalului Covasna pentru că vorbesc limba română, sau mai exact, pentru că nu vorbesc limba maghiară, dar și pentru că nu au pliante în limba maghiară. Într-un filmuleț care a fost publicat pe internet în urmă cu câteva zile, Cristina Morvai, europarlamentar ales pe lista neofasciștilor de la Jobbik, îi ia la rost pe angajații tribunalului Covasna pentru că nu vorbesc limba maghiară în timpul serviciului, dar și pentru că nu au pliante în limba maghiară. Egymás között román utecenek beszélni, magyarok mind a ketten, nem? Nem, a kolléga nem román. No, és akkor az a természetes, hogy románul beszélnek. Én nem éreztem ilyen sok problémát, hogy román, magyarul, mert mindenki kell. Én meg érzek problémát, mert én magyar vagyok, idejöttem, és azt látom, hogy minden csak románul van kiírva. În timpul vizitei sale, întâmplarea a făcut ca europarlamentarul maghiar să întâlnească la tribunal o bătrânică care, deși s-a născut în România, nu cunoaște limba oficială a țării în care s-a născut. Femeia susține că a plecat acasă plângând pentru că nu a reușit să-și rezolve problema cu care venise la tribunal din cauza faptului că angajații nu vor să vorbească limba maghiară. Cristina Morvai susține că ar exista o legislație care îi obligă pe angajat să vorbească în limba maghiară cu cetățenii și să le pună la dispoziție formulare în limba maghiară. Europarlamentarul le-a promis angajaților că se va întoarce, iar dacă până atunci lucrurile nu se vor schimba, va depune o plângere la Tribunalul European. Filmul a fost postat în urmă cu câteva zile pe internet și, potrivit realizatorilor, prezintă umilința, durerea și încălcarea drepturilor și libertăților fundamentale ale populației maghiare din Transilvania. Acest film va fi prezentat în fața tuturor organizațiilor europene și internaționale de apărare a drepturilor omului și are scopul de a prezenta în mod real situația juridică și socială a maghiarilor din țara noastră, contrar situației idilice prezentată de România în fața țărilor europene.